Tânărul, în vârstă de 31 de ani, de cetățenie română, a încercat să treacă granița fără a da prea multe detalii polițiștilor de frontieră cu privire la marfa transportată. La un control mai amănunțit, echipa comună de control, formată din polițiști de frontieră și inspectori vamali, a descoperit, într-unul dintre coletele transportate, un pistol cu bile marca STI, model Duty One, calibru 4,5 mm, 1140 de proiectile metalice și 9 capsule cu gaz sub presiune. Luat la întrebări, tânărul a dat o singură explicație, și anume că a încărcat coletele pentru a le transporta în Republica Moldova, fără să știe ce conțin acestea. Pistolul cu bile și muniția au fost ridicate în vederea continuării cercetărilor, urmând a fi depuse în Camera de Corpuri Delicte din cadrul Inspectoratului Poliției Județene Vaslui. În ceea ce îl privește pe tânăr, polițiștii de frontieră vasluieni i-au întocmit cetățeanului în cauză dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de contrabandă calificată și nerespectarea regimului armelor și munițiilor.